Cândva de mult și foarte departe, într-un sat de pe un vârf de munte s-a întâmplat ceva uluitor. S-au născut două fetițe identice în exact același timp. Prima, o mică prințesă care le-a umplut inimile de bucurie regelui și reginei. Prințesa Anneliese, care avea parte de tot ce era mai bun. A doua fetiță se numea Erica. Părinții ei o iubeau la fel de mult precum regele și regina o iubeau pe prințesă, însă aveau un mare necaz. Erau atât de săraci încât cu greu reușeau să aibă grijă de fetiță. Anii însă au trecut. Prințesa învățase îndatoririle rangului său și etichetei de la curte, în timp ce Erica muncea din greu toată ziua în croitoria hrăpăreței Madame Carp. Cu vieți atât de diferite, probabil că cele două fete nu s-ar fi întâlnit niciodată. Dar soarta hotărâse altfel. Totul a început la mina regală. Când muncitorii au spus reginei că aurul s-a terminat, regina, acum văduvă, era disperată. Cum avea să mai aibă grijă de poporul ei fără aurul în care își pusese toată nădejdea? Ar fi vrut să ceară povața sfetnicului ei Preminger, însă acesta era plecat într-o lungă călătorie. Trebuia să facă repede ceva ca să salveze regatul. Dar ce? Atunci și-a adus aminte. Regele vecin, care era bogat, își căuta o mireasă. E tare târziu. Avem 20, maximum 22 de minute pentru îmbrăcat și aranjat și apoi fugim tare la Societatea de Istorie pentru conferință. După cuvântarea de acolo, trebuie să ne grăbim, ba chiar să fugim la Societatea de Horticultură pentru ceai. Și apoi sunt lecțiile de matematică, de geografie, de biologie. All my life I've always wanted to have one day just for me. Nothing to do and for once nowhere I need to be. With no lessons, lords or lunches, or to-do list in the way. No one to say when to eat or read or leave or stay. Wanted to have one day for myself, not waking up with a pile of work on every shelf, with no hands in need of pressing and no sleeves in disarray, no wedding gown with 1,000 stitches to crochet, and no debt to pay. Madame Carp, unde te trezești aici? La o operă? Mai degrabă la pușcărie. Râzi tu râzi, dar ai să muncești aici pentru mine încă 37 de ani. Dar am plătit deja mai mult de jumătate. Dar mai e și dobânda. Părinții tăi ar fi trebuit să chipzuiască înainte de a împrumuta atâția bani. Au făcut-o pentru mine. Atunci plătește. What would it be like to be? What would it be like to be free? Regret nespus, draga mea, însă mă tem că va trebui să te măriți cu regele Dominic. Numai așa putem avea grijă de poporul nostru. Știu, e datoria mea. Oh, ia te uită! Un alt cadou de locotenă! You would think that I'm so lucky that I have so many things. I'm realizing that every present comes with strings. Though I know I have so little, my determination's strong. People will gather around the world to hear my song. Can I come along?
right. My conscience tells me stay. I'll remain forever royal. I'll repay my parents' debt. Duty means doing the things your heart may well regret. But I'll never stop believing. She can never stop my schemes. There's more to living than gloves and gowns and threads and seams. In my dreams, I'll be free. Bun, care-i tâmpitul care a pus asta aici? Eu sunt ăla. Bun, să recapitulăm. Noi furăm aici aur. Asta strălucește? Nu. E valoroasă? Nu. O să-l bucure pe șeful? Nu. Concentrează-te, Nick, asta trebuie. Și fă rost de alt creier. Hei, alo? Domnule Preminger, v-ați întors aici de vreme. Sper că ați avut o călătorie plăcută. Uitați-vă, domnule, ultimul aur din mina regală. N-a mai rămas nimic. Da, fiindcă e tot al dumneavoastră. Da, într-adevăr, e foarte al meu. În sfârșit. I've been bowing, I've been scraping, I've been lying like a rug, and for 10 long years I've had to pay my dues. But today I am escaping, for the last gold has been dug. It was waiting there, so how could I refuse? I'm returning home a hero who's discovered mighty well, and what better husband could a princess choose? I'm the suitor who will suit her, bring the kingdom back to health, and I'll wear the crown, for how could I refuse? Raise every glass and rouse every cheer. Praise that the reign of Preminger is here, master in charge of all that I see. All hail me! And by marrying the princess, I get all that I desire, like a moat, an ermine coat, and palace views. Even though she treats me coldly, it's a sign of inner fire, for inside she's thinking, how can I refuse? Da, dar ar mai fi o mică problemă, șeful. Prinț, nu șef pentru voi. Corect. Regina a decis să o mărită pe prințesă cu Dominic săptămâna viitoare. Ce? A luat o decizie fără mine? Dar cine se crede asta? Păi, regina? Tolomaci încuiat ce sunteți! Păi e regina. Are coroană, sceptru și tot tacâmul. Și stă pe jimțul ăla ca lumea. Silențio! Acum! I won't let go! This person's son won't turn and run because the reckless royal chose another foe! Ah! It's a temporary setback. It's a momentary loss. But conveniently my ego doesn't bruise. And the moment that I get back, I will show them who's the boss. You can bet your bullion there'll be no I do's. Yes, suppose the girl goes missing, so the king says au revoir. Then I find her, bring her back, and make the news. Then the queen will be so grateful that you'll pledge the girl to moi, and I'll humbly tell her, how could I refuse? Yeah. When our ceremony's over, I will rise and take the throne, and that nitwit Annalise can kiss my shoe. For the kingdom and the castle will be mine, and mine alone. If the crown should fit, then how can I refuse? So get ready with the roses and by with the champagne. When you've got a brilliant plan, you never lose.
Before the excellent story, make a sorry lady to take a job of mine, and I will be here. Bucură-te de el cât mai ai timp, surioară, că în curând o să-ți iei adio de la el. Of, Doamne, iar delirez, Midas. Să zicem doar că tronul ăsta va fi al stăpânului meu, Preminger. Și orice este al lui devine prin extensie al meu. Oh, ți-ai pierdut dințișorul. Dintele meu? Nu, nu, dintele! Surioară, ai face bine să ai 9 vieți în tine. Fiindcă o să ai nevoie de toate! Sunt ambasadorul Bismarck. Mă aflu aici la invitația reginei. Rege Dominic, sunteți sigur că e bine ce faceți? Da, sunt. Intră! Julian! Chiar la timp! Ce părere ai? Cred că asta e pirită. Arată bine, dar n-are valoare. E știut ca aurul proștilor. Impresionant, alteță. Alteță? Ce cu formalismul acesta? Sunt eu. M-a trimis regina. Se pare că ambasadorul a sosit cu un dar pentru tine. Ambasadorul? E deja aici? Din partea regelui Dominic, vă prezint acest cadou de logodnă. Vă rog. Oh, mulțumesc, domnule ambasador. Prințesa Annelize va fi încântată. Dacă îmi permiteți o întrebare, maestate, v-ați gândit la data nunții? De azi într-o săptămână e bine? Săptămâna viitoare? E o decizie, într-adevăr, înțeleaptă, maestate. Excelent! Îl voi anunța pe regele Dominic să vină să-și cunoască mireasa. Ce fericire pe ele! Sunt libere să facă ce vor. Cum crezi că e regele Dominic? Păi, sunt sigur că e potrivit. Știu că e bine pentru toți că m-am mărit cu el, dar câteodată aș vrea să... Se pare că e un meloman convins. Cântă la 3 instrumente. La țiteră, la trompetă și la pian. Annelize, vei avea nevoie de pelerină. Crezi? De ce? Nimic mai bun ca o plimbare și o gură de aer proaspăt. Mi-aș dori să fie doar așa simplu. Hai, Serafina! Ce bine e să ies dintre zidurile castelului. Nimeni nu știe cine sunt. Hai, arată-mi casa ta. De fapt, e o cameră. Nu ne permitem o casă. N-am vrut să... Știu. Uite, etajul 3 pe stânga. Acolo mi-am făcut toate studiile. Un exemplar perfect de roza centifolia. Preferata mea.
Dar știai asta. Ce miros delicios! Mă întorc imediat. Serafina. Madame Carp! Stai! Sunt banii mei! Îmi ești datoare. Chiar îți închipui că poți să trăiești numai din cântat? Treci înapoi la muncă, fetițo, sau dai de belea. Ai cântat minunat! Mersi! Mama m-a învățat! Wow! Am putea fi surori! Cum te cheamă? Tu prima. Te rog, spune-mi Annelize. Annelize? Același nume ca prințesa? Păi... Eu sunt Erica, alteță. Dar oare n-ar fi trebuit să fii la castel? Mă bucur prima și ultima dată de gustul libertății înainte să mă măriți săptămâna viitoare cu un necunoscut. Cel puțin nu ești o servitoare oropsită. Servitoare oropsită? If I'd like to have my breakfast hot, Madame Carp will make me pay. And I have to fetch the eggs myself, and the barn's a mile away. It's cold and wet, and still I get an omelet on my plate. But in my head I'm back in bed, snuggled up and sleeping late. Chiar așa? Da, dar nu mă plâng, adică m-am obișnuit. Dar tu? Păi... If I want some eggs, I ring the bell, and the maid comes running in. And she serves them on a silver tray, and she brings a cookie tin. And while I eat, she rubs my feet, and strolling minstrels play. But I'd rather be in my library, reading science books all day. I'm just like you. You are? You're just like me. There's somewhere else we'd rather be. Somewhere that's ours, somewhere the dreams come true. Yes, I am a girl like you. You'd never think that it was so. But now I've met you and I know it's plain as day, sure as the sky is blue, that I am a girl like you. Deci, ești cântăreață! Nu, lucrez în închisoarea lui Madame Carp, adică la Imperiul Veșmintelor. Ador rochile lui Madame Carp. Eu am făcut-o pe cea pe care o porți. Tu ai făcut-o? E preferata mea. Tiparul pare atât de complicat. Dar nu e chiar așa. First I choose a fabric from the rack, and I pin the pattern down, and I stitch it in the front and back, and it turns into a gown. I wear that gown without my crown and dance around my room and imagine life without the strife of an unfamiliar groom. Dar nu vreau să afle mama, nu vreau să o dezamăgesc. Te înțeleg perfect, să știi. I'm just like you, I think that's true. You're just like me, yes I can see. We take responsibility. We carry through.
like me. You're just like me. It's something anyone can see. A heart that beats, a voice that speaks the truth. Yes, I am a girl like you. E uluitor. În afară de culoarea părului, am putea fi gemene. Dar semnul ăsta din naștere? Nu, cred că nu. Poftim, alteță. E de necrezut. Serafina! Wolfie! Ia te uită cine a ieșit din castel. Nu-ți face idei greșite, Midas. Nu-mi las gheruțele neascuțite niciodată. O să-mi asum riscul. Te avertizez. Lasă-o în pace. Zău! Sau ce o să-mi faci? O să arunci cu păr în mine? Ce convingător, latri voinicel. Mă cheamă Wolfie. Nu voinicel. Oh, mersi, Wolfie, nu voinicel. Eu sunt Serafina. Nu te-am mai văzut pe aici până acum. Nu cred că frecventăm aceleași cercuri, dar poate rezolvăm asta cumva. Aici erai. Pisonul tău a lătrat așa? Păi, are stilul lui propriu. Regret, alteță, dar trebuie să ne întoarcem acasă. Trebuie să vii odată să ne cânți la castel. Adevărat? Am să trimit pe cineva după tine. Mă găsește la Madame Card. Cu bine, Erica! N-am să te uit. La revedere! Hai, Wolfie! Wolfie? Ți-ai înghițit limba? Hai, băiete! Oi fi eu aristocrată, dar sunt totuși pisică. Gata, să mergem. Ia vino încoace, Nic. Noi trebuie să o capturăm pe prințesă. Nu pisica ei. Bine. Și atunci ce avem cu pisica? Păi lasă-mă să-ți arăt, tantălăule. Serafina? Serafina, unde ești? Serafina! Vino aici, fetiță! Hai, pisicuță!
Serafina? Asta chiar nu mi-a plăcut deloc. Oh, ești în regulă? Nu sunt în regulă. Stăpâna mea e înăuntru cu 2 haimanale și eu am mizerie. Mizerie pe fund. Tu cine ești? Hervé? Încântată, Hervé. Eu sunt Serafina. Vă poruncesc să descuiați ușa. Da, alteță! Da, alteță! Noi comandăm aici, gogomanule. Corect, știam asta. Nu-mi vine să cred că m-au dat afară. Prințesa are nevoie de mine. Oh, sunt sigur că șeful o să-i dea drum. Care șef? Păi, șeful ăsta. Ambalată, sigilată și livrată la pachet, domnule Preminger. Știe că eu am pus asta la cale? Nu știe nimic. Bine, țin-o aici până se anulează nunta cu regele Dominic. Pe urmă vedem noi cu cine se mărită prințesa. Oh, ce nemernic! La fel ca și câinele lui. Poți să mă urci pe acoperiș? Oh, știu și eu. Este cam sus? Hai că sigur poți. Îți spun eu, Hervé. Numără până la 3. 1, 2, 3! Mersi, Hervé. Ce nu face o fată ca să ajungă unde vrea? Serafina? Nici nu vreau să mă gândesc la cum arăt. Anelize! Anelize, draga mea! Ești aici? Oare unde o fi? N-a fost nici la micul dejun. Dar ce e pe pupitrul ei, maestate? Oh, o scrisoare pentru mine? Oh! Scrie că a fugit! Ca să nu se mărite cu regele Dominic! Oh! Dar asta e înfiorător. Trebuie să o găsim. Ar putea fi rănită. Am să trimit imediat patrule să o caute, maestate. Nu cred că a ajuns prea departe. Oh, Preminger, ce m-aș face fără tine? Asta e bătaie de joc! Cea mai gravă insultă! Sunt sigură că o vom găsi. Insist să anulăm nunta dacă prințesa nu se întoarce până diseară! Ceva nu se potrivește. De ce să fugă? De ce nu te lămurești singur? Liliac? Unde ai găsit asta? Pe pupitrul prințesei. Cred că pot să te ajut să o găsești. Mai bine vezi de hărțoacele tale, studențelule. Auzi la el să mă ajute. Liliac? Ea nu-și parfumează scrisorile cu liliac, ci doar cu trandafiri. Bine ați venit, domn! Căutați ceva special pentru o doamnă? Vă asigur că la Madame Carp găsiți cele mai deosebite lucruri.
Aș dori să vorbesc cu una din croitoresele dumneavoastră, Erica. Te necrezut. Prințesa te-a trimis după mine? De fapt... Chiar o să cânt la castel, eu! Am venit pentru ca să... Dar nu sunt pregătită, trebuie să repet. Dacă ai vrea să... Trebuie să-mi schimb rochia. Ce prostii spun, dar nu am decât o singură rochie. Ia stai, nu de asta ești aici. Regret, dar nu. Prințesa a dispărut și am nevoie de ajutorul tău ca să o găsesc. Eu? Dar ce pot eu să fac? Să o înlocuiești pe prințesa Anneliese. Ai nebunit? Ascultă-mă puțin. Cred că Preminger, sfetnicul reginei, a ascuns-o pe prințesă undeva ca să anuleze nunta regală. Este îngrozitor. Dacă te prefaci doar pentru puțin timp că ești prințesă, aș putea să aflu de la Preminger locul unde o ascunde. Să pretind că sunt sânge regal? Aș putea să fiu aruncată în închisoare sau mai rău. Și eu la fel, dar... E în primejdie, nu-i așa? O fată ca mine. De acord. Asemănarea e remarcabilă. În afară de păr. M-am gândit la asta. Wolfie? Plăcut. Blondă la cutie. Julian, mai lipsește doar un mic detaliu. Habar n-am cum să fiu prințesă. Lasă asta în seama mea. E totul aici, în manualul etichetei pentru prințese. Hai să începem. N-ai voie să fii nervoasă, să te scarpini, să transpiri, să te lauzi, să ascunzi lucruri, să te împiedici, să sorbi, să râgâi, să tachinezi sau să pierzi timpul. Fii tot timpul prezentă, fă-te plăcută și fii semeață. To be a princess is to know which spoon to use. To be a princess is 1,000 pairs of shoes. To maintain a regal gait, leave the parsley on your plate, and be charming but detached and yet amused. To be a princess is to never be confused. Plie and never fall. Don't ever stray from protocol. All through the day there's just one way you must behave. Do keep a grip and never crack. Stiff upper lip and arch the back. Bend from above and always wear your gloves and wave. Shoulders back and tummy in and pinky out and lift the chin and slowly turn the head from side to side. I see now. Breathing gently, stepping lightly, smile brightly, nod politely. Never show a thing you feel inside. Glide! To be a princess is to always look your best. To be a princess is to never get to rest. Sit for a portrait, never squirm. Sleep on a mattress extra firm. Speak and be clever, never at a loss for words. Curtsy to every count and lord. Learn how to play the harpsichord. Sing lullabies and always harmonize in thirds, thirds, thirds. And she has beautiful eyes. Spirits rise when she walks in the room. I see. Doors close and the chemistry grows. She's like a rose that's forever in bloom. Do a plie and don't Ever fall. never show dismay. And be there when people call. Be prepared whatever royal life will bring. Do keep a grip and don't Ever
take a dainty sip. Never ever turn your back. There's a time and place and way for everything. To be a princess is to never make your bed. To be a princess is to always use your head. Așadar e oficial. Din cauza dispariției prințesei, declar nunta regelui Dominic anulată. Majestate, o secundă. Permiteți-mi să... prințesa Anneliese. Draga mea, Anneliese? Oh, te-ai întors! Unde ai fost? Îmi pare rău. N-ar fi trebuit să fug. Promitem că n-ai să mai fugi. Eu tot cred că nunta trebuie anulată. Dar o înțelegere trebuie respectată. Anulăm anularea. Regele Dominic este așteptat mâine. Minunat! Mâine? Și apoi doar câteva zile scurte până la nuntă. Oh, Doamne, mi-a văzut cineva ochelarii? Permiteți-mi să mă retrag. Trebuie să am grijă de... aranjamente. Nu! Cine a adus potaia asta aici? E în ordine, Preminger? Va fi în curând. Ce ai găsit acolo, băiete? Dintr-un brad argintiu. Ce treabă are Preminger în pădurea din vest? Stai, Julian! Povestește-mi cum ai găsit-o pe Anneliese. Sigur, majestate. Hei, știu sigur că ai un cinci de roșu. Ce vrei să spui? Cum știi? L-am văzut. Adică ai trișat. Da, adică nu. Ajutor! Ajutor! Vă rog! Scoateți-mă de aici! Da, Alteța! Ce s-a întâmplat? Repede! Prindeți-o! Repede! Tu ești mai mare! Prinde-o tu! Tu ești mai aproape! Prinde-o tu! M-a apucat! Are mâini păroase! Ajutor! Te rog! Îndurare! Bine lucrat, Serafim! Hai, fugi! Dați-mi drumul. Tantalailor! Oh, înălțimea ta! Totul e în regulă aici! E bine, e bine, e bine! E bine! Pe curând! Cum a scăpat? Cine? Cine? Prințesa, prostule, tolomacule! Prințesa e aici! Doarme! Nu-i așa că dormi, prințesă? Da! Sunt aici, dorm! Ei, șeful, doar nu vreți să o treziți, nu? E sânge regal!
Sânge regal, hă? Sânge regal pe naiba! Cine-mi strică somonul? Somnul, idiotule! Somnul, corect. Știam eu. Da-te jos din pat! Îmi dau seama cum a scăpat prințesa fraierilor. Dar nu înțeleg de ce nu i-a spus mai decât că a fost răpită. Ceva-i putred aici. Trebuie să rezolv problema asta princiară dacă vreau să ajung rege. Rege? Preminger? Ah! Cauți pe cineva, Julian? Dar cum să fii tu rege? Tu ești profesorul, ar trebui să le știi pe toate. Vino, Serafina. Cine e acolo? Prințesa Anneliese. Dacă tu ești prințesa, eu sunt regele. Dar eu chiar sunt prințesa. Nu, zău! Atunci de ce tocmai am văzut-o pe prințesă la masă cu regina? Care prințesă? Ia hai, cară-te până nu mă enervezi. Vorbești cu prințesa Anneliese. Lasă-mă să trec. Ți-am spus să te cari! Mișcă-te! O să găsim ajutor aici. Ce cauți aici? Cu mine vorbiți așa? Lasă vorba! O să mergi cu mine! Încă n-ai terminat? Dacă nu erai așa de leneșă și puturoasă, toate rochile astea erau gata până acum. Dar cum îndrăznești să-i vorbești așa? Cum îndrăznesc? Cum îndrăznesc? Dar tu cine crezi că ești, mă rog? Prințesa Anneliese. Hai că asta e tare! Poți să te boiești cât vrei, păpușă, că pe mine nu mă păcălești. Află că eu și cu prințesa suntem prieteni apropiate. Nu, zău. Acum tacă-ți gura și treci la treabă. Te avertizez că dacă îți tratezi croitoresele în felul acesta, vom căuta altă croitorie pentru casa regală. Tu mă avertizezi pe mine? Ei, lasă că ți arăt eu ție, păpușică. Nu ieși de aici până ce ultima rochie nu e gata, Erica. Erica? Din nou închisă. Erica? Ești chiar tu, nu-i așa? Făcut în totalitate de Madame Carp. Dacă Wolfie poate să se strecoare afară de aici, sunt sigură că și frumușica de Serafina poate. Acum totul depinde de tine, Serafina. Du asta la castel. Când o vor vedea, vor ști să mă caute aici. Se aruncă noapte foarte Am crezut că visez, dar nu visez.
Wolfie, trebuie să ne purtăm ca și cum am locuit aici. Nu ne putem da de gol. Sunt prințesă, sunt prințesa. Intră! Parcă am auzit un câine, alteță. Să chem hingherul regal? Nu, ce câine? Totul e în regulă. Micul dejun, majestate. Serios? La pat? Ca totdeauna. Sigur, mulțumesc. Ia uite ce de mâncare! Vrei și tu? Nu se cuvine, alteță. Dar poți să saturi un regiment cu astea. Hai, ia și tu. Vă mulțumesc, majestate. Vă pregătesc baia. Ce preferați? Scâmă, săruri, lavandă? De toate! Chiar aveți de gând să-i spuneți că v-ați deghizat în paj? Sunteți sigur că e înțelept, rege Dominic? Nu sunt sigur, dar trebuie să fiu onest. Cred că va înțelege totuși. Nu vreau să mă căsătoresc orbește, la fel cum nici ea nu vrea. N-aș mai ieși de aici. Ce e, Wolfie? Ți-e rău? Ți-a rămas ceva în gât? Ia stai puțin. Tu încerci să miauni? Oh, băiatule! I can see it when you're feeling low. You can't hide that from me. You're no status quo calico, so I keep trying to be. 'Cause you're more than that. You're a doggish cat. I wish you could see the you I see. No, I say, if you bark, celebrate it. Make your mark, serenade it. Noah's Ark should have had a cat like you. And if what you are is a strange you, doesn't mean you should change you. Only means you should change your point of view. Prințesă Anneliese? Hey, feline, you fetch just fine to thine own self. Be true. Your bow wows, the cat's meow. It's how I know you. You don't need the bows or tiara. Bid your woes, sayonara. Trust your nose, 'cause it knows the way to go. When you chase your tail, you're enchanting. Spirits sail when you're panting. When you wail, you're a rover Romeo. There is not one hair of you that I would rearrange. I love you the way you are, and that will never change. That will never change. Bravo, băiete! Gata, asta e terminată. Sau aproape. Vă rog, alteță, nu trebuie să faceți asta. Nu pot să te las să muncești singură. Cum o să mă descurc eu? O să fiu descoperită imediat și mă vor arunca în temnițe cât ai bate din palme. Of, Julian, unde umbli? De ce nu ești aici? Prea minunată, alteță. Ce caută pisica asta tâmpită aici? E pisica mea. E a dumneavoastră, nu? Îmi cer umil iertare, alteță. O felină atât de canină. Dar ce s-a întâmplat cu cealaltă?
E pe aici, pe undeva. Înțeleg. De obicei, sunteți nedespărțite. Regina m-a trimis să vă însoțesc pentru întâlnirea cu regele. Vă mulțumesc. Vă apreciez bunăvoința, majestate. Și eu pe dumneavoastră. Îmi cer iertare pentru mica întârziere intervenită în planurile de nuntă, dar acum totul este pus la punct. Permiteți-mi să o anunț pe prințesa Anneliese. Oh, draga mea, vino, vino. Ți-l prezint pe regele Dominic. Are o veste pentru tine. Unde-mi sunt ochelarii? E o mare onoare. Onoarea e de partea mea, rege Dominic. Te rog, spune-mi doar Dominic. Și tu mie, adică Anneliese, prințesa Anneliese. Așa mă cheamă? Sper că latră mai tare decât mușcă. Te place? Sunt sigur că te întreb de ce m-am deghizat în paj. Vroiam să te întâlnesc fără toată ceremonia asta, ca să pot să te cunosc. Adevărata. Rege Dominic, ne faceți onoarea de a cânta la pian. Știu că iubiți muzica. Așa e? Sigur, dacă prințesa va cânta împreună cu mine. Să cânt cu tine? Nu pot. Sunt convins că ai o voce minunată. Cântă, draga mea. Extraordinar. E cel mai frumos apus pe care l-am văzut. Ai ceva special. Ești sinceră, fără falsitate. Îmi place asta. Pe mâine, alteță. Sinceră, fără falsitate? Wolfi, Julian și prințesa nu mai apar?
Iar eu simt că mă îndrăgostesc de rege. Și Godi a dispărut. Și ce tupeu are, da. Nu mi-au plăcut niciodată pisicile. Inelul prințesei, ciudat. Madame Carp, croitorie, rezolvarea misterului nostru. Herve! Oh, prințesa! Preminger, ai găsit inelul! Bravo, fetițo! Alteță! Serafina, spune, ce te-a apucat? Să ne grăbim, prințesă. Îmi veți povesti totul în drum spre castel. Aș vrea totuși să... Nu, n-avem timp, prințesă. Prințesă? Dar ce căutăm aici? Facem un scurt ocol. Tu ai pus totul la cale. Foarte bun jocul cu dublura ca să o păcăliți pe regină, dar nu destul de bun. Șahmat! Am câștigat. Serafina! Încântat să vă revăd, Alteță. Vezi să nu cazi. Nu înțeleg, Preminger. De ce faci toate astea? Ca să fie rege. Și cum ai să ajungi tu rege? Încă mă subestimezi. Curat atitudine regală. Păi vruia să se însoare cu tine. Pofti? Dar și-a găsit altă mireasă acum. Mama ta e o femeie foarte atrăgătoare. Julian! Annelize? Ce disperare va fi când vă vor găsi morți într-un accident tragic. Nu vor înceta niciodată să o caute pe prințesă. Oh, ba cred că da, când le voi arăta asta. Ce amuzant. Nu, degeaba. Trebuie să-l oprim. Hai, mai cu viață! Totul pare să fie în ordine. Mersi, domnule ambasador. Țările noastre vor fi unite oficial după nunta de mâine. Ești gata, draga mea? Gata! Păi... Pentru mireasa mea. Wow! Grab! Luați-o!
E o impostoare! Preminger, ce înseamnă asta? Luați mâinile de pe mine! Dați drumul prințesei! Nu e prințesă, ci o sărăntoacă! Vrei să spui că eu nu-mi cunosc propriul copil? Tocmai am descoperit adevărul, maestate. N-ați observat că Julian a dispărut în ultimul timp? A fost ocupat să comploteze împreună cu impostoarea asta. Au răpit-o pe prințesă și au ascuns-o în mina regală pentru ca ea să ia locul, să se mărite cu regele Dominic și să stăpânească regatele. Și cum poți dovedi povestea asta absolut ridicolă? Când am descoperit trădarea asta odioasă, am încercat să o salvez pe prințesă, însă a fost prea târziu. Prăbușiseră deja mina peste ea. Asta e tot ce au mai găsit oamenii mei printre ruine. Nu! Nu se poate. Verificați umărul. Sunt sigur că n-are semnul de sânge regal. E adevărat. Nu pot să cred. Pot să vă explic. Închideți-o în turn. Nu, stați! Eu nu sunt prințesa, dar nu i-am făcut niciun rău, nici ei, nici altcuiva. De necrezut! Asta e o nerușinare! Eu am vrut doar să o salvez pe prințesă de el! În temniță! Fata mea, biata mea fată. Drept cine ne iau? Cum își permit? Vroiau să vă însoare cu o fată de rând. Ceva e în neregulă. Nu prea cred. Cu cât plecăm mai repede, cu atât va fi mai bine. Do a plie and never fall. Don't ever stray from protocol. All through the day there's just one way you must behave. Do keep a grip and never crack. Stiff upper lip. Stiff upper lip. Tocmai vă căutam. Preminger, ce este? Atâtea necazuri. Sunt aici să vă ajut. Nu-mi poți aduce fata înapoi. Așa e, așa e. Dar aș putea fi cheia salvării regatului. O mică afacere de-a mea a mers foarte bine. Aș putea spune că am dat lovitură. Sunt la fel de bogat ca tu. Well, your good luck has departed and your people soon will starve. Au revoir to your foie gras and cheese fondues. But because I'm so good-hearted, half my fortune I will carve. I feel your pain, so how can I refuse? But to give me some sentiment, there's just one thing I require, and it's something that you never even use. And it's nothing that inventive, just the one thing I desire. This single crown, yes, how could I refuse? Oh, don't let your spirits falter. I've a ring box in my hand, and I've booked a band, so grab your dancing shoes. And come with me to the altar, save the kingdom as you planned. Yes, marry me, for how can you refuse? How can you
ești Wolfi, prietenul Serafinei? Așa îmi place să cred. Are nevoie de ajutor și ea și prințesa. Ce? Să mergem, iute! Iartă-mă, Serafina. E degeaba. Îmi pare rău, Anneliese. Știi de ce n-am vrut să mă mărit cu regele? Nu erai pregătită să te măriți? Nu, iubesc pe altcineva. Cel mai bun prieten. Cel care m-a învățat tot ce știu. Dar eu nu sunt rege. Eu nu pot să-ți ofer ce-ți oferă el. Cred că ești ca asta. Un pietroi? Fără să arăți pe tine afară, ai o comoară înăuntru. Vom ieși de aici cumva. Îți promit. Să nu-mi spui că e prins aici. Bine, atunci nu-ți voi spune. Cred că... Da, simt. Amețeală? Nu, un miros. Mai e o intrare. Ești frumoasă. Iar eu splendid. Încântător. Hei, aici jos? Ei, ce părere ai de mine? Ești un săpător grozav. Mersi, dar uită-te. Sunt sigur că putem ajunge la Serafina și la prințesă pe aici. Și tu ai să sari acolo? Pisicile cad mereu în picioare. Chiar și alea care latră. Pisoiul Ericăi? O gură de aerisire. Hei! E cineva acolo? Apă! Aici! Ajută-mă! Minunat!
Nu-i așa? Gata, o încui eu. Trebuie să o duc în castel. Dar... Din ordinul reginei. E în regulă. Arăți bine, sărnic. Mă simt bine, sărneac. Zâmbește, dragă. Astăzi vei deveni regina mea. Numai ca să-mi salvez poporul. Averea ta îi va ajuta pe toți. Pe aici? Hei! Cred că meritam asta. Dominic, trebuie să-ți explic. Nu cred deloc că ești așa cum te-a descris Preminger. Ție chiar îți plac deghizările, nu-i așa? Hai, să ne grăbim. Tu, Preminger, o iei în căsătorie pe această femeie? Da, cum aș putea refuza? Și tu, regina mea, îl iei în căsătorie pe acest bărbat? Păi... Eu... Stați! Stați! Oprește nunta, mamă! Anneliese! Dar e moartă, maestate. O fi evadat din postoare. Nu, Preminger! Chiar ești tu! Oh, draga mea! E prințesa! E în viață! Dar unde ai fost? Oh, am crezut că... Ce-a vrut el ca tu să crezi? Soldați, arestați! Trebuie să mă crească! Nu poate să scape. Și nu va scăpa. Mă bucur să te revăd. Te grăbești? Ușurel, pufuleț. Nu mai știi pe unde să o iei? Ba da, o să o iau prin voi! Tintele meu! Tintele meu frumos! Mai repede, mărțoagă! Mergi mai încet ca melcul! Mișcă-te! Ce vrei să faci? Stai! Înapoi! Stai! Animal tempel! Am zis stai! Îmi place stilul tău, Herve. Și mie îmi place. Preminger m-a jucat pe degete. Iartă-mă, draga mea, Anneliese. Și când mă gândesc la ce s-ar fi putut întâmpla... Dar nu s-a întâmplat. Mulțumită lui Erica și omului pe care îl iubesc, Julian. Julian? E bun, e inteligent și e un prieten adevărat. Mamă, cu Julian vreau să mă mărit eu. Aș vrea să fii fericită, dar trebuie să ai grijă mai întâi de poporul tău. Pot să fac asta. Am găsit ceva foarte interesant în mine. Nu te pot convinge să rămâi? Dominic, eu... Toată viața nu mi-am dorit decât să fiu liberă. Acum datoriile mele au fost plătite, mulțumită lui Anneliese. Și unde vrei să mergi? Peste tot.
Am să cânt, am să văd lumea. Atunci, sper să iei asta cu tine. Nu se poate. A fost făcut pentru tine. Fără promisiuni? O să-mi încerc norocul. Prințesa Anneliese avusese dreptate. Rocile din mine erau pline cu cristale. Sub îndrumările ei, aceste cristale minunate au creat o nouă industrie. Regatul era salvat. Cât despre Madame Carte, fără comenzile de la castel, a ajuns la sapă de lemn. După luni întregi de călătorie, Erica a înțeles care e locul unde îi place cel mai mult să cânte. Câteodată a fi liber nu înseamnă să poți pleca, ci să poți rămâne. Like a melody, one that I will always treasure. Courage is the key that opens every door. Though you may not know where your gifts may lead, and it may not show at the start. When you live your dream, you'll find destiny. Și desigur, Wolfi și Serafina au trăit fericiți împreună și au avut mulți pisoi. Dublura pisicii e pregătită. Testul 1, cascadorul pisică și motor! O, Doamne! Liniște în platou, vă rog. Și motor! Nu sunt sigură că e o idee bună. Testul 3-7 și motor! Ok, să vină Serafina. Vreau să vorbesc cu agentul meu. Mamă, ce tare sunt! You're no status quo calico, so I keep trying to be. 'Cause you're more than that. You're a doggish... Wolfi! Tăiați! Mi-aduce cineva un uscător de păr? Cum să nu-ți placă așa o imagine? Scena minei, tras 1 și motor! Tăiați! Nick, ar fi trebuit să sari în cărucior. Coleg, știam asta. Uite mândrețea de mine, acolo, privindu-mă. Perfect. Extraordinar. Pardon. Romantic, nu-i așa?
atrăgător, în formă și irezistibil. Do a plié and don't ever fall. never show dismay.